în club dacă au ei acolo, după care ne uităm la altceva. Să ne distrăm puțin și cu protestirile astea, că și ele sunt haioase. Ia ascultați aici o bâlbă clasică. După ce garsoniera în care locuia a fost cuprinsă de foc. Tirariel de foc, că întotdeauna e pocit așa. Mergem la veteranul Dedu, care are și el niște emoții. Concertele micuțe argentince ce se vor ține lanț. Domnul Dedu, și cum era micuța aia? Concertele micuțe argentince ce se vor ține lanț. Bravo! Și cum postul din Pache Protopopescu s-a apucat să copieze OTV-ul, pe aici pe acolo, ia auziți, oameni buni, cum vorbește Domnișoara Caragea, proaspăt prezentatoarea știrilor sportive. Să mă pupi în fund! Să mă pupi în fund! Să-ți fie rușine, domnișoară fără obraz, vorbești urât. Fără nicio legătură, te anunțăm, dragă, că există cel puțin o vedetă autohtonă care nu poate fi pupată în locul respectiv, că frige. Mă arde la poponeață. Poftim? Mă arde la poponeață. Hai că oricum am... Este o licență poetică, dragi. Îți dai seama ce amendă ea dacă ia contul din salariu, 10% din salariu, e câtă amenda, frate? Salariu, cât e salariul? Mare. Andreea Esca are puține probleme cu motorașul pentru că s-a gripat de când vorbește despre Steaua. Fanii campioane au o ultimă mulțumire, mai ales că echipa nu a reușit anul acesta să... Ei, doar o mică inadvertență ca relatorația Andrei ar putea trece neobservată. Mergem la irealitate pentru a ne întâlni cu cel mai tare rege al bâlbelor de pe sezonul acesta, meteorologul de serviciu. În Muntenia este mai bine, maximele sunt cu câteva grade mai mari decât în Oltenia. Cum adică doar câteva? Păi numai atât? Doar o bâlbă mică? Să ne facem noi de râs că te băgăm în seamă? Tu poți mai mult, ia mai încearcă. Bună ziua! Țara noastră este în continuare în aceeași masă de aer rece cu structură verticală instabilă. Vai, și ne-a impresionat, bravo! Așa ești, colosal, mai tare decât oameni cu pretenții în bâlbologie. În aceeași masă de aer rece cu structură verticală instabilă. Ia mai zi odată. Cu structură verticală instabilă.